buenas tardes a todos. Nosotros somos la Asociación Cultural Romana Neolitana de Lleida y esta noche presentaremos una tradición rumana que se celebra durante el invierno. Intentaremos reproducirla un poco, que se parezca a la tradición de nuestro país, y explicaré un poco en lo que consiste, porque no entenderán ustedes nada porque está todo bien. Hai, grăbiți-vă acum, dacă nu, vă dau și... Nu, mama! Ce acum tu? Avem buni. Ia stați așa. Ce vă târguiți așa? Păi, uite-și, omul ăsta i-au și scap aici și a rămas oamenii încaliși. Cumpărați-vă îndată. Eu vă cumpăr așa doar că sunt negustor de piept și am nevoie de hrana ei. Ia spune repede când vrei pe ea și mă duc în treaba mea. Păi, 2000 de lei să-mi dai și o paniță de mălai. Eu dau 1000 de lei și o paniță de mălai. Bun, dacă tu zici, te facem târgul. Ce? Un doctor meșter mare să pună cabra în picioare. Stați, fraților! Eu știu să studiam la România și despre fizică de meșter, că am lucrat mult la meșter. Mergi la asta, mă duc la... Iorică, hai, mă zic cu asta, mă zic, ești când? Asta nu a toată ziua. Nu
acum.